Ia să te descurci tu și de niște hăinuțe pentru copii. Bă, ce dracu, mă, chiar așa sub nasul meu, mă? Bă, vă nu voi rușine deloc. Eu știu că voi mă considerați pe mine așa mai prost, dar eu nu sunt chiar așa de prost, mă. Ia dă-tu un căci cafeaua aia. Hai, dă și țigările până nu te bat. Ușor să nu vergi. Dar să știi că nu e adevărat, să știi că nu e adevărat. Ce nu e adevărat, fă? Ce crezi tu, mă? Păi ce cred eu? Ha? Zi, fă, ce cred eu că e. Bă, Nicule, ce-am vorbit eu cu tine, mă? Păi nu ți-am zis eu, mă, ție, mă, ia-o, mă, dacă-ți trebuie și îți place de ea. Ia-o, mă, că oricum vreau să scap de ea, mă. Ia-o odată, nu vezi ce rablagita a ajuns? Tu nu vezi, mă, care roțile înot și că cum te urci pe ea, cum îi sare lanțul? Bine, eu știu că ție îți place așa să te folosești de ea când și când și pac să o aduci la mine ca să-i fac eu serviciul. Bă, dar știi ceva? Mie nu-mi convine, mă. Că tu știi cum se numește asta? Se numește că tu nu mă respecti pe mine, mă, Nicule. Cum să nu te respect, mă, pe tine? Eu? Ia, mă, cum mă respecti tu pe mine? Cum faci tu că mă respecti pe mine? Ia zi. Cum mă respecti tu pe mine, mă? Că eu pun porumbii, eu-i ud, eu-i